Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm MM2 cu alături de prietenul meu, Ștefan. Da. Să știți că fix acum am murit, a fost, uite asta. Uitați, asta era și l-am fraierit, da, l-am fraierit până să mor. Da. Vedeți că el este skin-ul ăsta negru, ca să știți și voi. Sasul ăsta. Bun, ce dă mapă să băgăm? House 2, House 2. Factory. Bă. The House 2, bine. Eu nu cred că am multe șanse de murder. Că m-au picat mai înainte. Ok, loading map. Let's see. Sheriff. Mamă, ți-am găsit-o. Bă, sper, Ștefan, sper că nu tu ești ăsta. Nu sunt. Parcă am sas. Nu sunt! Bun. Revenim. Bă. Să am încredere în asta. Că vine cam pe mine. Nu, uite, orice am. Oamenii nu stă încredere. Unii. Aoleu, afară. Sau? Uite-l! Nu! Mamă. My aim. Am câștigat eu, am dat pistolet. Bravo. My aim is not broken. My aim is bro. Na bun. Haide, n-am votat nimic. O să vedem ce ne dă. Acum ne dă inocent. Da, eram sigur. Și atunci ne teleportează. Sau? Te-a omorât? Am auzit cuțitul. Așa de la tine. Vezi că tu ești ăsta. Stai. Bun. Ce-am presimțire că baconul ăsta a ieșit chiar el de... Da, din nou, what? Bro, asta a fost și acum 2 runde. Am murit șeriful. Bro. Și unde-i pistolul dacă poți? Și unde-i murderul? Stai că murderul e acolo în centru unde ne-am întâlnit. E baconul Am ăla. găsit pistolul. Ok, mișto. Bun, nu, acum a plecat. Și se duce la... Poți să te uiți pe monitor. Pe al meu. Să zici că nu e Invent. E undeva o spălătorie. Se duce aici unde te poți schimba. S-a ascuns acolo. Bun, acum a plecat. Bro, O ieșit. o ieșit, Bro. A fost un easy win.
Pentru voi. Că eu... Ok, ce votăm? Oh, mamă, mi s-a bucuit. Research Facility. Oh, eu am votat banca, sau ce era acolo. Mamă, 17%. Cine mă dă? Oba? Nu știu. Am găsit pistolul. Ok, eu m-am spus. Gata, am împușcat-o. Bun, bravo. Unde era? Nu știu, am împușcat-o. Am văzut că era foarte aproape de trup și am împușcat-o. Aha. Nu avea cuțitul în mână, dar am împușcat-o. Ea sigur era. Aoleu. Stătea pe loc. Bă, Michael Jackson. Aoleu. Bă, what? Da. Bă, nu te uita. Sherry. Am picat pixul. Dă-mă. Lasă. Cine murdă? Hai că scriu și eu bine. Son. Dangerous. Dangerous. Te-a omorât? Nu, dar am murcat. Wow. Am găsit cine murdă rău. Cine e? Important. E are unul care... E afară? Are Uite-l, uite-l, uite-l. grijă de clown. Nu! Fata aia, să ce? A, ăla. Bă, dar și eu fix la aia mă duc. Stai că mă uit pe penta. Hai, Ștefane. Nu! Wow. Da, e rău. Și fura altul pistolul și pe aceea rocamă. Da. Ok. Ăla, bă, mai. Bun, să vedem ce... Îi, că nu am fost atent. Ok. E ăla, e un dinozaur mic, foarte mic, e minuscul. Clownul șerif. Opa. Ok. L-am omorât deja. Știu și unde e? Oh, nu. Na, guys, că acesta a fost episodul de astăzi, un destul de scurt, din păcate, dar na. Promit că dacă
acest episod ajunge să facă 12 like-uri, voi face probabil episoade cu Ștefan, alături de Ștefan, dar la 10 like-uri o să fac de MM.